În 2014, armata rusă a încheiat implementarea unei noi structuri de cercetare bazată pe complexe de cercetare lovire, menite să asigure proiectarea cu cea mai mare precizie a forței, instantaneu, la distanțe de sute sau mii de kilometri. Grație acestei structuri complexe, Rusia dispune acum de sisteme de ultimă generație, pe care doar americanii le au. Și NATO este la curent că, datorită noii structuri de cercetare, armata rusă cunoaște acum la perfecție amplasarea tuturor forțelor și mijloacelor armatelor statelor NATO din vecinătatea Rusiei. Fiind capabilă să depisteze în timp real și ce noi dislocări de trupe execută NATO în zona de interes la granițele Rusiei. Trebuie amintit că reușita oricărei operații terestre este de neconceput fără utilizarea din vreme a dronelor înzestrate cu camere de termoviziune în infraroșu sau senzori diversi care patrulează 24 de ore din 24. În ultimul deceniu, lupta în localități contra gherilei urbane s-a dovedit eficientă, tocmai datorită utilizării simultane a avioanelor de cercetare fără pilot, a avioanelor de vânătoare bombardament și a elicopterelor de atac. Armatele moderne, precum cea a Federației Ruse, ca și cea a Statelor Unite ale Americii, utilizează un program complex, bazat pe 3 niveluri de culegere și prelucrare a datelor pentru formarea imaginii complete a situației din teren. Se adaugă apoi informațiile culese de peste 100 de sateliți militari de cercetare, dotați cu senzori de diferite tipuri. La ruși, primul nivel este asigurat de câte 4-6 mini-avioane fără pilot de tip Zala, repartizate la fiecare batalion al trupelor de uscat ale armatei. Acestea sunt silențioase, având motor electric, o rază de acțiune de 30 de km și un plafon de zbor de 2000 de metri. Alte 36 de avioane fără pilot, de tip Yakovlev și Rubej, similare celor americane Shadow, cu rază scurtă de acțiune și altitudine de zbor de 2500-3600 de metri, se află în subordinea brigăzilor de infanterie, de artilerie și a celor aeroportate rusești. Toate sunt echipate cu dispozitive electron-optice în spectrul infraroșu și dispun de senzori capabili să distingă un obiectiv în mișcare, sesizând deplasarea cu câteva zeci de centimetri a umbrei unui om de la distanța de 700 de metri. Dronele rusești cu rază scurtă de acțiune au o anduranță de 2 până la 4 ore. Oferă un câmp de vedere complet, dar într-un sector îngust, cu deschidere și adâncime mică. De aceea, brigăzile de tancuri rusești care au un ritm de ofensivă sporit vor mai dispune din 2015 și de 4 avioane de cercetare fără pilot Dozor 600, cu rază medie de acțiune similare celor americane Predator. Aparatura de navigație de tip FLIR include cameră în spectru vizibil și infraroșu, telemetru laser și proiector laser pentru dirijarea armamentului. Al doilea nivel de culegere și de prelucrare a datelor de cercetare este strâns legat tot de unitățile terestre, incluzând o flotă de elicoptere, care sprijină trupele de uscat ale Rusiei. Mai exact, elicoptere de cercetare și atac de tip Mi-24, Mi-35, Mi-28 și K-52 Alligator. Senzorii FLIR de navigație, conducerea focului și cercetarea elicopterelor sunt montați în bordul elicopterului. Echipamentul conține o cameră video TV pe timp de zi, una pentru amprentă termică pe timp de noapte, un mic radar în gama milimetrică și un emițător de fascicule, un telemetru laser pentru dirijarea armamentului de înaltă precizie.
Al treilea nivel de culegere și de prelucrare a datelor de cercetare este cel strategic, reprezentat de avioanele de cercetare cu rază mare de acțiune. Rusia deține 17 drone invizibile de tip SCAT, similare cu americanele Sentinel, utilizate în Afganistan, având plafonul operațional la 12.000 de metri și raza de acțiune de 4.000 de kilometri.